faceți, mă, păditorilor? Pe aici, pe aici. Uite, eu pe acasă, voi. Uite, mă pregăteam să plec și eu pe afară. Vreau să văd și eu cât e ceasul. Păi ce-ai făcut, mă, nene, mă? E ora 2. Păi, nu știu. O să ies pe afară. Pe aici, și ia uitați ce avem eu aici, ce am eu aici. Păi ce-ai făcut, mă, nene, mă? Carte de matematică, nu? Păi să poate așa ceva, carte de matematică, hă? Mai departe, ce avem? Carte de română. Păi nu, trebuie să învățăm și noi. Nu știu de ce ne trebuie nouă carte de română, că știi română, păi nu. Așa, mai departe. Păi ce-ai făcut, mă, nene, mă? Carte de engleză. Ce vrei? Pe aici, cu engleză. Ce vrei să faci? Auzi. Păi ce-ai făcut, mă, nene, mă? Televizor de la mare, nu? Stați un pic că nu se vede. De întuneric nu se vede. Apoi ce-ai făcut, mă, nene, nu se vede televizorul. Mai departe, biblioteca a mea. Păi ce-ai făcut, mă, nene, mă? N-am citit nici măcar o carte de aici. Mă, prietenitorilor, vă las și ne vedem. Pa, pa!